Activitatea Spitalului Județean Giurgiu a fost adusă astăzi în discuție în cadrul ședinței ordinare a Consiliului Județean, pentru că aleșii județeni au solicitat unității o informare privind funcționarea computerului tomograf și a RMN-ului. Managerul spitalului, doctorul Mihai Petre, a prezentat situația aparaturii pe care Consiliul Județean plătește 1,8 miliarde de lei pe lună. Eu personal sunt mulțumit de cum funcționează acest aparat, acest laborator de radiologie, făcând comparație cu alte laboratoare de radiologie din țară și în altă parte. Și am să vă spun de ce. Pentru personalul extrem de puțin care există, s-au efectuat, nu știu dacă ați văzut, 2200 de ani de zile examene computer tomograf. Unitatea sanitară are o serie de deficiențe, ceea ce înseamnă că există riscul de a nu fi acreditată în anul 2014. În prezent, spitalul are probleme de infrastructură, locație și aparatură. El nu are niște cerchite și nu are niște spații corespunzătoare în spital de teamă de niște secții. Acolo vă gândiți și vă spune imediat de cei 7-4 din salon, că nu ai cu bajul respectiv de aer, nu ai suprafața aferente spațiului respectiv, așa, nu vă gândiți de patru, că trebuie spațiul. Nu vorbim de lingerie, de aparat mare. Nu vorbim că fiecare de grupurile sanitare. Nu vorbim că trebuie să ai până la săpun lichid. Nu vorbim de aer condiționat în fiecare salon. Nu vorbim de aparate de odorizare a aerului. Conducerea Consiliului Județean a declarat că va face eforturi pentru spital pentru a rezolva problemele care sunt de competența autorităților județene și în acest fel unitatea să fie acreditată anul viitor.